Subiectul 2, exercițiul numărul 2. Fie G definit pe R cu valori în R, G de X este egal cu mx minus 2, unde m aparține lui m, R, m fiind parametru. Aceasta este definiția lui m, parametru. Dacă G de 2 egal cu 6, rezultă G de 2 va deveni, în locul lui X, îl vom scrie pe 2. 2m minus 2 egal cu 6. Deci, rezolvăm simplu ecuație. 2m minus 2 egal cu 6, adunăm în termenul din partea stângă și dreapta cu 2, 2m egal cu 8, împărțim prin 2, m egal cu 4. Parametrul pe care l-am căutat ne-a dat valoarea 4. Doi, 3. Fie funcția liniară. Ce înseamnă o funcție liniară? O funcție de gradul 1, care este de formă ax plus b, a și b, coeficienți. A este de coordonate minus 1, 2, din nou punct de coordonate x și f de x. Da? E un punct care va fi la un moment dat trasat pe grafic. Deocamdată nu construim grafice, deocamdată învățăm să lucrăm cu termenii, cu parametrii, cu funcțiile în sine. Așa. Deci, f de minus 1 egal cu minus 1 ori a plus b, care e egal cu 2, f de minus 1 egal cu minus a plus b, care e egal cu 2, o secundă că mi s-a închis fișierul. Am recuperat. Haideți să-l termin pe acesta și să merg să dezvolt fișierul mai mare, să pot să scriu. Ok? Deci, aici am rămas. Minus a plus b egal cu 2. B va fi de coordonate 1 și minus 1. Din nou, acesta este x, acesta este f de x. Rezultă că f de 1 ne va da minus 1. Cu alte cuvinte, f de x, care era ax plus b, va fi f de 1 egal cu a plus b egal cu minus 1. Aceasta este prima relație, aceasta este a doua relație. Minus a plus b din prima relație ne-a dat 2 și a plus b din a doua relație ne-a dat minus 1. Acum, operațiile pe care le vom dezvolta mai departe sunt, să zicem, adunări pe coloană, da? Minus a plus b plus b egal cu 2 plus minus 1. Observ termeni asemenea, minus a și a se vor reduce, rămân 2b egal cu 1. b egal cu valoarea sa va fi 1 pe 2. a plus b egal cu minus 1. A plus 1 pe 2 egal cu minus 1.
aduc la același mitor scad și în stânga și în dreapta cu minus 1 pe 2, astfel încât termenul A să rămână termen liber, termen curat, în care se pot face calcule mai departe. Deci, A va fi minus 3 pe 2, prin adunarea minus 2 minus 1 pe 2, minus 2 minus 1 ne va da minus 3 pe 2. Deci A are valoarea minus 3 pe 2. Întorcându-mă la funcția mea, noastră, pentru că eu încerc să vă fac să lucrăm împreună, să fim atenți cu toții, f de x va fi minus 3 pe 2x plus 1 pe 2. Aceasta este funcția noastră căutată.